Bună dimineața, sunt Sander. Bună dimineața, sunt Sander, după cum mă știți. În cealaltă videoclipuri mă vedeți aici în colțul de sus. Așa, sunt pe Facebook. Vedem ce este pe Facebook. Ziua de naștere a Ancuței. Grigoraș îl cheamă pe cel din dreapta. Nu ăla mare, la micuț. Ăștia nu-i cunosc. Wow, bravo! Adăm și noi like să... Profesoara de sport, cred că cu fiica lui. Și restul nu. Nu așa atâta, dar... Nu-mi place. Nu te like. Șmecher. Alexandra Iliaș, cunosc. Hai. Ce complicat. New York. Fane tramvaiul. Cristina, colegă de mea. Diana, Lorena și cu... Nu mai înțeleg. Cea nu care plânge. Un țigan. Acum like. Asta nu-l cunosc. Ralu Caren. Alexandra Luca. Ce vedeți diferit? Că aici are, dar are vizitul și aici are. After Baller. Sonia. Fratele lui sau verișorul lui. Cine știe ce-o fi. Oana, verișorul de mea. Am like. What? Ciudat. 333. Nu, 334. Vreau să cunosc pe asta, nu. Chestia asta cred că e pe tot Facebook-ul. Ce este? Pentru că bani ce-au cunosc, ce faci asta? Cum faci chită? Eu știu când fac ceva. Odată am putut. Deci le prăjește și ce așa. Pune zahăr. Nu e, nu. Lionel Messi. Probabil cred că este cel mai bun fotbalist. Nu sunt sigur. Driblează pe toți. Foarte tare. Deci tare fotbalistul. Nu e chiar așa de rău. Ce șmecheri! Păi deci, ca aici să oprim și noi episodul de astăzi. Am spus de mâine. Ne vedem. Nu o să mai fac videoclipuri de acest gen. Pa, pa!